Evenimentul de astăzi este unul din importantele evenimente sociale care are loc în raionul Fălești pe ultima perioadă. Este o conferință nu doar științifică, dar științifico-practică și dacă anul trecut, din abundență, am avut reprezentanți din cadrul academic, ziua de astăzi ne confirmă interesul care îl au oamenii practici, care au îmbrățișat acest râm, această specialitate în acest domeniu. Sunt cei care au interesul de a cultiva această plantă. Deci m-ar fi bucurat mult dacă ar fi pe plan republican interesul manifestat nu numai de Ministerul Agriculturii, dar și de Ministerul Sănătății, deoarece această plantă are și un caracter curativ-naturalist. Despre importanța celor rezultate care sunt obținute aici la Rediu de Sus ne vorbește și interesul internațional. Ultimul forum care a avut loc în Iași a avut interesul și către domnul Chictencu, către tot ce face dumnealui în această zonă.